Salut, eu sunt Drago și astăzi mă aflu într-o plantație de aronia. Am venit undeva în zona munților Apuseni, aproape de Beliș, la această plantație pentru că anul acesta am decis să reîncep proiectul meu de suflet și anume fragaria. Mi-am început această afacere în urmă cu 9 ani de zile. Mi-am înființat o plantație de căpșuni și livram fructele proaspete la domiciliul clienților, la cofetării și restaurante în Cluj-Napoca. Iar după atâta timp și atâtea experiențe de viață am hotărât că asta e ceea ce îmi place să fac și am decis să cumpăr o cantitate de fructe de aronia de la o familie care are această plantație și să o transform în cel mai bun suc de aronia. Așadar, astăzi am venit aici să vă arăt ce am de gând și să vă prezint aceste fructe minunate care se pot observa aici pe plante. Aceste fructe sunt în elementul lor pentru că suntem la munte, nu au fost tropite cu absolut nimic și vom obține din aceste fructe cel mai bun suc de aronia. Este o plantație foarte mare, se pot observa aici plantele în stânga și în dreapta, are peste 1 hectar